Salutare, dragi prieteni! Azi dimineața când mă pregăteam să fac materialul, nu erau subiecte și am zis, uite, în sfârșit o zi liniștită în care nu trebuie să spun lucruri despre crimele de război din Ucraina. Dar ajungând acasă de la job și dând un ochi peste ceea ce s-a întâmplat astăzi în Ucraina, m-am îngrozit. În primul rând vreau să vă povestesc despre atacul, să vă relatez mai bine spus, despre atacul rusesc asupra Dniprului, 16 morți și peste 170 de răniți, numărul acestora crește. Deci o crimă de război abominabilă și este în șirul crimelor de război pe care Rusia le-a comis în ultimul timp. Celelalte subiecte, ca să spun așa, principale ale analizei noastre de astăzi, cu toate că dăm drumul atât de târziu, dar o facem pentru că, așa cum vă spuneam, există subiecte pe această temă. Forțele speciale ucrainene au atacat un depozit de petrol rusesc din regiunea Rostov. Zelenski, o veste bună, Zelenski spune că Ucraina poate produce până la 8 milioane de drone anual, dar o veste proastă, nu are finanțare. Să sperăm că va găsi finanțare, iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și principalele știri publicate pe site-ul analiștilor Institutului, cât și ale analiștilor think tank-ului ucrainean Deep State. Iată crima abominabilă despre care vă vorbeam. Se vede că rușii chiar nu pun deloc preț pe viața oamenilor și ei spuneau că Vladimir Putin spunea că poporul ucrainean și cel rus sunt tot una. Păi, și atunci, care-i? Că nu înțeleg. Care-i șpilul? Criminalii tot criminali pentru că ei nu țin nici măcar la rușilor, că veți vedea că sunt victime foarte multe în rândul militarilor ruși și astăzi. Și atunci, dacă nici măcar la propriul popor nu ține, cum să țină la poporul ucrainean? Forțele de ocupație rusești au atacat Dnipru, o serie de explozii au răsunat în oraș, numărul victimelor a crescut la 16, peste 170 au fost răniți. Discursul lui Lysak, inamicul, adică rușii au atacat Dnipru, s-au auzit o serie de explozii, clarificăm informații despre consecințe. Într-un discurs adresat Senatului și Camerei Reprezentanților Parlamentului olandez, președintele Zelenski a declarat că 16 persoane au murit. Potrivit lui Lysak, de asemenea, numărul deceselor din Dnipr a crescut la 15. Între timp, de la 170 de morți câți erau, de răniți câți erau, au ajuns la 174. Așa, aproape 100 dintre ele rămân în spitale, deci sunt grav răniți. Medicii oferă toate îngrijirile medicale necesare. Procuratura regiunii Dnipropetrovsk raportează că până la orele 18 și 10 minute, 17 persoane au fost ucise în urma unei atacuri rachete rusești asupra regiunii Dnipropetrovsk, Dnipru și orașul Samara. Peste 200 de persoane au fost rănite, inclusiv 19 copii. Da, și vedem actualizările, conform informațiilor actualizate de la Filiatov, în urma unui nou bombardament inamic asupra Dniprului, clădirile a 19 școli și 10 grădinițe, o școală profesională și o școală de muzică au fost avariate. Și vedeți imagini, da? Astea sunt clar crime de război pentru că sunt instituții de învățământ care nu au nicio legătură cu războiul și n-ar trebui să fie atacate. Iată și oamenii. Bun, nu-i bun deloc. Este foarte grav. Crime de război în continuare săvârșit de regimul criminal de la Kremlin. Forțele speciale ucrainene au atacat de data aceasta un depozit de petrol inamic din regiunea Rostov. Luni noapte, forțele de apărare au atacat depozitul, deci luni spre marți, ca să ne înțelegem, azi noapte, depozitul petrolier Atlas, Combine, din regiunea Rostov, al Federației Ruse, care furnizează combustibili, lubrifianți și produse petroliere forțelor armate ale statului agresor. Ca parte a reducerii capacităților ofensive ale inamicului,
În noaptea de 23 iunie, unități ale forțelor de operațiuni speciale ale forțelor armate ale Ucrainei, în cooperare cu forțele de rachete și artileria, au lovit depozitul de petrol Atlas Combine sau Combine din regiunea Rostov. Potrivit statului major general, armele ucrainene au ajuns în zona țintă, a fost înregistrat un incendiu, rezultatele pagubelor provocate de incendiu sunt în curs de clarificare. Forțele de apărare continuă să ia toate măsurile pentru a submina potențialul militar-economic al ocupanților ruși și a forța Federația Rusă să înceteze agresiunea armată împotriva Ucrainei. Uzina Atlas este utilizată pentru a furniza combustibil și lubrifianți unităților militare rusești implicate în agresiunea armată împotriva Ucrainei în teritoriile ocupate temporar din regiunea Lugansk și Donetsk. Aceasta a fost lovită de drone ucrainene în repetate rânduri, inclusiv în august și noiembrie 2024. Zelensky spune, Ucraina poate produce până la 8 milioane de drone anual, dar nu are finanțare. Finanțare suficientă, mă gândesc, și să vedem despre ce e vorba în acest material. Ucraina, așa cum vă spuneam, are acest potențial, dar realizarea acestui potențial este limitată de lipsa de finanțare. Zelensky, vorbind la Forumul Industriei de Apărare din Olanda, spune că potențialul de producție în domeniul apărării al Ucrainei a depășit deja 35 de miliarde de euro și acoperă aproape 1000 de tipuri de produse, de la sisteme de artilerie și vehicule de luptă până la drone și rachete ghidate. În același timp, aproximativ 40% din acest potențial nu a fost încă finanțat corespunzător. Potențialul industriei noastre de apărare, adică celei ucrainene, a depășit 35 de miliarde de euro, ceea ce include 100.000 de produse de artilerie și vehicule de luptă tradiționale până la drone avansate de toate tipurile și rachete ghidate, însă 40% din acest potențial nu are finanțarea corespunzătoare. Aceasta este o problemă, de exemplu, putem produce aproximativ 8 milioane de drone de diferite tipuri pe an, dar avem finanțare pentru o sumă mult mai mică. Zelensky a menționat că Rusia folosește nu doar propriile venituri din petrol, ci și resursele unor regimuri precum Iranul și Coreea de Nord și de asemenea atrage scheme de corupție din alte țări pentru a-și susține mașinăria militară. Și acum trecem la ziua 1217 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut, așa cum se vede, 1200 de militari în ultimele 24 de ore, cifra depășind cu mult 1.013.000, un tank, 7 vehicule blindate de luptă, 21 de piese de artilerie, un lansator de rachete și întreaga listă o vedeți în această imagine. Evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri: Kremlinul continuă să sprijine Iranul doar pe plan diplomatic, demonstrând limitele relației strategice ruso-iraniene. Da, pentru că nu poate. Oficialii ruși încearcă să influențeze conversațiile despre creșterea cheltuielilor NATO pentru apărare prin prezentarea eronată a eforturilor continue ale Rusiei de a restructura și extinde capacitățile militare ale Rusiei ca o reacție defensivă la NATO. Putin a recunoscut de asemenea eforturile sale continue de a împuternici serviciile de securitate internă ale Rusiei pentru a proteja stabilitatea regimului și securitatea internă. Forțele ruse au efectuat un atac combinat la scară largă cu drone și rachete împotriva Ucrainei în noaptea de 22 spre 23 iunie, care a vizat în principal orașul Kiev și a ucis cel puțin 7 persoane, rănind 28. Știrea aceasta v-am prezentat-o ieri. Partenerii occidentali ai Ucrainei continuă să aloce ajutor militar Ucrainei și să colaboreze cu baza industrială de apărare ucraineană. Și vedem în această imagine hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. La data de 23 iunie vedem aici Kupiansku, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporozhye și Herson.
Și acum trecem pe repede înainte să vedem dacă au existat și modificări ale fronturilor în viziunea analiștilor Deep State. Vedem că la data de 23-24, cât este afișat, au afișat cei de la Deep State analiștii, și se prezintă destul de bine această situație. Doar la nord de Pokrovsk vedem că rușii au reușit să avanseze. Zic eu că este un avans mic de maxim 2 km pătrați. Mai sunt niște avansuri tot așa destul de minore, undeva la 3 km cu încă 2 km pătrați. Deci în total ce v-am prezentat până acum la nord-est de Pokrovsk, 7 km avans rusesc, Chasov, iar așa cum se vede, este stabil, dar vedem un avans destul de mare mai la nord către Kupiansk, așa cum se poate vedea în această imagine, înspre Izium, în zona aceasta este vorba de un avans, zic eu, de 10-15 km pătrați, deci un avans destul de mare, neașteptat de mare în această zonă, pentru că aici este o zonă stabilă, era o zonă stabilă și acum vedem că și în zona Kupianskului rușii au reușit un avans de aproximativ 2 km. Deci astăzi rușii pe 3 fronturi au reușit un 25 de km pătrați avans și să nu anticipăm. Dar iată, în Vovchansk nu, lucrurile sunt stabile și nici în, măcar atât, în zona Sumă, rușii nu au avansat în ultimele 24 de ore, dar avans mare în cele 3 zone pe care vi le-am arătat. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!